Alo? Alo, da? Bună ziua. Cu ce doriți? Aș vrea să știu ce ceasul. Ceasul este 12 și 55. E cât? E 12 și 55. Dar acum. E 12, 55 și 23 de secunde. Dar acum. E 12, 55 și 30 de secunde, mai omule, ceai! Nu vreau ceai. Nu, deloc. Da, cât e ceasul? Mă, omule, e 12 și 56! Da, mă mulțumesc. Vă mai ajut cu ceva? Da, cu un lucru. Ce? Cât e ceasul? Mă, omule, tu ești surd? Ți-am zis deja, e 12 și 56! Da, cum? E 12, 56 și 12 secunde! Da, nu te supăra. Cât e ceasul? Mă, tu ești surd! E 12, 56 și 25 de secunde! Bun. Da, cum? Mă, frate, deci, dacă mă mai întrebi o dată asta, eu închid. Ce să te întreb? Cât e ceasul? Păi nu știu cât e ceasul, mă. De-aia te-am sunat pe tine. Doamne, n-ai mă că închid. Pa!